Salut, eu sunt Gabi și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Acum că am găsit ceva super tare, ceea ce e acest pickaxe. Am găsit exact în... o să mai facem... pardon, nu, în chest l-am găsit, o să mai facem o parte din mină. Acum, deoarece e infinit. Așa. Dacă îl cunoașteți pe Stunter, și ar trebui să știți, e cel care joacă, e coleg cu mine, despre cel care v-am vorbit eu. Și dați și lui un like din nou. Așa. Am văzut că am un dislike, deci cei care dau dislike de acum încolo să spuneți și mie de ce au dat. Așa. Punem asta. Așa. Ce? Ok, hai să facem așa. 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 Acum e mai ok. Bine. Iron văd că n-am mai găsit. Se pare că am văzut ceva. Nu. Ok, hai să vedem ce e aici. Se pare că avem un iron ingot. Hai să vedem dacă s-au făcut mai multe. Da, datorită vouă nu o să mai am nevoie de asta. Vreau să joc corect, nu? Că de-aia se și numește survival. Pa. Așa. Deci, ce mai fi aici? Iron ingot, să vedem. Putem să facem, butoane. Câte putem să facem. Ok, ce caut eu aici? Nu am nevoie. Da. Bagă. Ok, luăm un iron. Wow, stai. Putem să luăm asta, băgăm aici și băgăm ironul aici. Și ai. Și acum bagă banii. Acum am luat. Intră ironul. Și acum din nou lasă pat. Da. Ok, bottle of glass bottle. N-am nevoie. Ok. Acum hai să ne facem și noi. Oh. Doamne, ce porcărie. Nu. Doamne. Dar hai să poate merge mai bine acum. Da, merge mai bine, mi se pare. Ok, băgăm un glass. Mai băgăm și aici. 1. Așa. În lateral acum. Da. E bine. E binișor. Atâta timp. Scuzați-mă. Așa. Acum o să auziți ce fac. Deci, unde rămăsesem la mină, de acolo. Ok. Hai să încercăm și aici. Aici am lăsat o baltă mai mult.
Bun. Iar sandstone. Măcar puțin oil, mă. Puțin oil, nu mult. Puțin. Așa. Și... ok. Da, deci... s-am terminat. Wow. Bine, în căutare după iron. Da. Ok. Te rog, nu. Aoleu. Așa, deci asta e. No! Și acum a intrat fratele meu. O să mă joc cu el împreună. Deci... da. Ok, deci ar trebui să mor acum. Așa, am trimis acum un mesaj, să sperăm că l-a văzut. Acum ar trebui să dormim, dar dacă a început și el, trebuie să vină aproape, deci noaptea asta s-ar putea să n-avem somn. Da. Da. Așa. Și, wow. Cred că am închis. Așa, acum o să dormim în pace. Să sperăm că o să dormim. Așa. Ai dormit? Acum. Wow, gata. Da. Se pare că fratele meu nu mă ascultă deloc. S-ar putea să-l căpăcesc. Ok. Bine, nu știu ce am căutat acolo, dar asta e. Ok, să ne apucăm de minat. Bun. Oh, bun. Deci am dat aici de un redstone. Trebuie să coborăm. Poate găsim aur. Cine știe.
Suntem într-un... Nu, munte. Wow! Ce noroc pe mine! Frumos! Ce-am găsit eu aici? Deci... Wow! Ok. Ciudat. Sperăm că nu o să faci nimic, prietene. Ok. Deci văd că... O, mamă, ce e aici? O, iron. Trebuia să mă las ăla. N-am găsit. Wow. E bine, e bine, e bine, e chiar foarte bine. Cred că e foarte bine ce am găsit eu aici. Era bine să prosez la da pentru voi. Da. Am bulinat acum. Și văd că am găsit puțin oil. Dar o să ne întoarcem acasă. Ok. Cred că ați auzit și voi ce am auzit și eu. Oh, unde? Deci, clar, plec. Wow, unde? De unde am venit? Uite, aici. Așa. Doamne, ce bine cu mine că am găsit asta. Am avut puțin noroc. Acum să vedem. Hai să vedem. Diorite. Oare la cine ajută asta? Ok, deci se pare că avem aici destul aer. Deci, ok, ce să ne alegem mai întâi? Facem un stick. După, e bine, deci foarte bine ce avem. Așa, așa, mai ne facem un stick. Nu ne facem stick. Acum, ce ne-ar trebui nouă? Ar fi un flint. Și atât. Nu, doar atât. Deci doar atât. Ne mai trebuie. Ne trebuie, pardon. Ce ne trebuie? Aici e stone. Dacă băgăm asta e coal ore. Ia să vedem. Și mai încolo o să mai găsim ceva. Așa, boss. Wow. Te închizi? Așa. De ce nu se închide? Închide-te, fac. În fine. Hai din nou la peșteră. Se pare că ironul ăla putem să-l luăm. Acum. Să sperăm. Prea șmecher Minecraft-ul ăsta. S-ar putea ca video ăsta să-l fac de jumătate de oră. Sper ghininul sau norocul vostru. Depinde dacă aveți și timp să vă uitați.
Ok, deci e foarte bine, am găsit iron. No, ba da. Foarte bine. Foarte bine, foarte bine. Oil. Foarte bine. Ok. Ne va ajuta foarte mult orul ăsta. Deci... Oh, ok. Ok, deci cred că avem destul oil. Acum să căutăm. Ok. Jos văd că e lavă. Oare putem să ajungem înapoi? Lava își urmează cursul frumos, însă nu aș vrea să intru acolo. Nu aș vrea să risc. Deci, hai să o luăm pe aici. Văd o lumină. Și cred... Uite, mai am văzut o dată. Am mai văzut o dată lava. Și văd că e o lumină aici. Fost eu? Ok, hai înapoi că mi se pare destul de departe. Ciudat. Bun, level 2. Deci, se pare că data trecută când am terminat primul video aveam parcă 5 levelul și am murit. Ok, deci am golit oil, nu. Acum am golit oil-ul. Please, please. Ok. Acum. Unde merg? Nu din nou. Hai să vedem. Să sperăm că mai putem să facem unul sau armură sau nu știu. Cred că dacă minez mai mult o să am mai multe șanse de a... Ce caut eu aici? Aici. Ok, avem coal, flint, shit, pleasure plate, da, nu vreau. Nu. Cheers, nu. Am două. Și două de astea. Ok. Deci, dacă fac două, tot un iron. Ba nu, două. Ok, și după, cred că o să fac stone. Prinde două? Nu prinde. Prinde două. Și coal. Băgăm aici coal. Gata.
facem stone-ul și aia. Acum o să dormim. Da, deci se pare că fratele meu nu a ieșit de acolo. Da, deci se pare că nu a ieșit. Așa, acum a ieșit, deci e ok tot. Acum puteți să dormim. Nu? Da. Se pare că stânga a fost iarăși norocoasă. Ciupercele o să mă ajute. O să le mănânc. Acum. Văd că e pământ? Da, noroc pe naiba. Hai să luăm puțin. Puțin, nu mult. Sperăm că... Așa. Nu! Deci, aici. Așa. Oh! Frumos! Stânga. Bun! Se pare că intuiția mea e bună azi. Bun, deci am depășit 20 de minute. Bun, deci se pare că am găsit o groază de oil. Bun, deci o să nici mai acolo. Decât să stau așa, mai bine explorăm, nu? Da? Da. De aici mai departe nu putem să mergem. Iron!
Iron! Ma, ce bine e! Băi, Ironul tău! Foarte bine. Ok. Ah! Ok, deci o să-mi ia cam mult până o să ajung sus, nu mai știu drumul. Hai să mai încerc o dată. Deci am venit pe aici. Aici am zis să ne oprim. Aici fiind lava, nu, că aici asta o luăm, că vedem. Nu mai, e prea frig aici. Așa. Aici unde am venit? Păi aici n-am venit. Și sigur nu. Bine, deci e prima dată când m-am pierdut. Așa, cred că am venit, da, aici. Da. Mai sunt 3 minute din acest video și îl terminăm. Ok. Să mai facem iron ingot și să bun. Acum ne punem așa. Asta văd că rezistă. Acum ce să ne punem? Nu, merită prea mult, nu. Prea mult. Ok, deci avem foc, punem flintul la flint. Mai avem, nu mai avem. 3 paturi. Nu. Ok, ce nu ne mai trebuie? Chesturi. Și atât. Bun. Hai să mai tăiem câțiva copaci. Câțiva, un copac, e bun și ăla. De mai ușor așa. Îl luăm pe ăsta. Da, nu, uite așa. Bun. Ok. Așa. Am
5, hai să mai luăm niște brăduți. Oh, avem stick. Oh, și mai bine. Așa, deci timpul s-a dus. Acum fac și termin episodul ăsta. Oh, oh! Și cred că video acela nu v-a plăcut pentru că m-a sunat bunica. Ok, deci băgăm aici. Ce face? 1 2 Ok, acum facem un stick 2 3 de asta mai facem stick-uri. Nu mai merge. 1 Așa, așa, ca un asta, stick, nu mai avem ingot. Ok, deci se pare că asta a fost. Și o băgăm unde ăsta și mai băgăm unde ăsta. Poate chiar facem și de asta. Și un buton. Bine, hai mă. Maxim. Gata. Ok. Acum punem butonul afară. Exact aici. Deci, asta a fost într-un episodul asta de ziua aceasta. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul cu degetul în sus. Dacă nu v-a plăcut, puneți în comentarii ce nu v-a plăcut, iar eu o să schimb chestia asta. Și pa!